Salutare tuturor! Eu mă numesc Dan Nicoară, sunt avocat, membru a biroului Asociat de Avocați Gladei și Partenerii. Astăzi vom vorbi despre capitalul de stimulare, noul concept introdus în legea 135, legea SRL, care prevede un nou mecanism nemai prezent în legislația Republicii Moldova până în prezent. În minutele care urmează vom vorbi despre trei lucruri, despre conceptul capitalului de stimulare sau de unde vine el, despre reglementările locale și, la final, despre avantajele folosirii unui astfel de mecanism. Începând de la conceptul capitalului de stimulare, având onoarea să fiu parte a grupului de lucru care a lucrat la reforma, așa numită reforma legii SRL, pot să spun că membrii grupului de lucru s-au inspirat de la conceptul internațional de phantom stock, acesta reprezentând un rezultat a libertății asociațiilor de a stimula angajații care performează în cadrul unei companii. În domeniul internațional, conceptul de phantom stock se poate manifesta în două feluri. Prima este repartizarea creșterii valorii a unei companii și a doua este repartizarea periodică a dividendelor. În cazul Republicii Moldova s-a mers pe cea de-a doua opțiune, fiindcă prima probabil este încă un pic mai greu de digerat pentru contextul social al Republicii Moldova, pentru că ea reprezintă, de fapt, crearea unui cont național, adică unui cont virtual în care se atribuie valoarea inițială evaluată a unei părți virtuale din companie și la finalul unei perioade, de exemplu, peste 5 ani, în cazul în care valoarea acestui cont național crește, se repartizează parte din sau numerarul acelei diferențe. Cum spuneam, în Republica Moldova s-a mers pe cea de-a doua posibilitate, adică repartizarea periodică a parte din profitul net a unui SRL. În continuare, vorbim despre cum este reglementat și cum va fi aplicat în practică capitalul de stimulare. Deci, așa cum scrie și articolul 31 prim din legea 135, acest capital de stimulare va fi format din profitul net a unei societăți la decizia unanimă a tuturor asociațiilor. Astfel, în cazul în care există un număr de 100 de asociați, fiecare va trebui să decide împreună că, iată, va fi format un capital de stimulare. Și odată cu această decizie care se ia unanim, este recomandat, așa cum scrie și în articolul 31 prim din legea 135, să fie aprobat un regulament care stabilește condițiile de formare, adică creare, și de utilizare a acestui capital, identificarea beneficiarilor, care pot fi, apropo, toți angajații unei companii, nu doar top managementul, de exemplu, așa cum este de regulă practica bine stabilită în domeniul internațional. Și, desigur, acest regulament va trebui să reglementeze și condițiile de achitare a plăților din acest capital de stimulare. Toți angajații care vor fi beneficiari acestui mecanism vor avea acces la informația financiară despre companie. Dar, așa cum este conceptul cotelor sociale virtuale, angajații care beneficiază de dividende sau profit net, așa cum este el reglementat în legea SRL, nu vor deține o parte din companie, adică nu vor fi asociați în adevăratul sens al cuvântului. Aceasta mă duce la următoarea parte a discuției, care ține de avantajele acestui concept și voi începe probabil cu prima, care de fapt aș impulsionat, ceea ce ține de alinierea asociaților și angajaților unei companii. Astfel, în cazul în care și o grupare și altă grupare va fi motivată de creșterea valorii și de performanța financiară a unei companii, angajații vor beneficia de viitoarea plată din profitul net sau așa zisul dividend, cum este reglementat în codul fiscal, dar asociații vor beneficia de creșterea evidentă a valorii companiei. Un alt avantaj este mai mult pe partea asociațiilor, care de fapt se rezumă la reținerea talentului, la reținerea persoanelor care lucrează eficient, care aduc idei inovative și care sunt loiale companiei. Apropo, toate aceste lucruri pot fi incluse în regulamentul de care spuneam mai devreme. Un alt avantaj al mecanismului capitalului de stimulare și probabil nu cel din urmă, dar primul ca și esență,
ar ține de posibilitățile de beneficiere din punct de vedere fiscal. Adică plata către angajați nu va mai fi considerată o plată salarială din care angajații vor fi impuși să plătească impozit pe venit, atât angajatul cât și angajatorul va fi impus să plătească cota de asigurări sociale, cota de asigurări medicale, dar unicul impozit care va fi aplicabil plăților din capitalul de stimulare va fi cota echivalentă dividendilor, pentru că asta este reglementat și în ultimul alineat, din articolul 31 prim. Pe final aș vrea să menționez și de o chestie tranzitorie care va apărea, care va fi prezent în Republica Moldova începând din 22 octombrie 2023 anul curent până la 1 ianuarie 2024. Și această chestie tranzitorie ține de mai mult de regimul fiscal al dividendilor decât de legea 135. Pentru că ca plăților din capitalul de stimulare să le fie aplicabil acea cotă de impozitare, trebuie să fie modificată definiția dividendului din codul fiscal. Și așa cum știm cu toții, legea care reglementează politica bugetară fiscală, începând din 1 ianuarie anul viitor, va reglementa definiția noțiunii că dividendul este parte din plata efectuată conform decizii asociațiilor în cadrul unui SRL. Astfel, pe perioada asta tranzitorie, de la 22 octombrie până la 1 ianuarie 2024, toți membrii sau asociații unui SRL vor putea să lucreze la construirea acestor regulamente în baza cărora se va distribui capitalul de stimulare. Nu este o problemă, este doar o chestiune de aspecte tranzitorii. Cam asta am vrut eu să spun în cazul în care sunt întrebări sau neclarități. Vă îndemn să lăsați comentarii acolo unde este plasat video-ul, pe Facebook sau pe YouTube. Eu voi rămâne disponibil pentru a oferi răspunsuri. Vă mulțumesc de atenție și sper să fie un instrument folosit pe larg în Republica Moldova.